o memorie sunt adecșor și astăzi este teorema sentimentelor X, Y, Z, stresul la a doua sau nu știu ce cum, dar mai întâi aș vrea să termin cu Evon aici, să vedem cum o să rezolvăm teorema acestei situații, dar mai întâi nu prea mi-a mers. Ce trebuie cu să meargă, bă, deci mie nu-mi iese, deci du-te, mă, cu pavoleu. Dă-te, mă, cu pavoleu. Scuzați-mă, iese mă în acest nivel, o să pot să-l remediez al naibii de aici. Credeam că nu mai mă duc la cumoară, deci cred că ăsta este aproape de ultimul nivel de evonintul acea regelui din Bizanț, sau cum se or spune, deci ce a făcut este decât să... Aoleu. Mi-e scârbă total. Pierd. Uită-te și tu. Bă, nu, cred că trebuie să am grijă la șarpili cu foc. Șarpili! Deci... aici nu pot să scap. Trebuie să număr pe la 1, 2 sau 3 până când nu androidii rastiști încă evadează. 1, 2, 3. Acum! Fiu! Ultimul nivel. Alin Cahn, dacă vrei să treacă de nivelul ăsta. Cred că nu trebuie să atingă comoara. Trebuie să atingă pământul. Perfect. Atenție! Dă-te, mă, cu flacăra, mătii. Șarpili, mătii. Cred că fac și nivelul ăsta. Mă, câștigătorul! Alin Cahn a reușit. Da! Se deblochează al ce? Zona cred că se deblochează la donjonul ăsta. Cred că te rochez și astea ca să pot să, mă rog, să mă duc până la cufărul acesta, încă nu l-am luat, ca să-l iau trebuie să, pardon mă scuza, trebuie să completez încă două levele, că încă n-am scăpat de ele. Am scăpat de ele, așa, și mai am încă unul. Doi tower cu toporul, tăte. Perfect, gacha boy. Trebuie să se ducă asta presat până în sus, presat până în sus, perfect. Am reușit. Cufărul am luat, să vedem ce conține el. 100 de litri.
Perfect pentru Eliza. Din joc. Sala de expoziții. Tabără. Ăsta mai are 2 zile, ăsta are 18, ăsta cu 22, cu 19, cu 9 și ăsta face 2 zile, deci e puțin cam amuzant. Rio de Motan. O, da. Un Rio de Janeiro. Na. Deci cum adunăm teorema că Liliaca dezvăluiază maxim aici și că pe Viagra nu doare în P de consecințe și de sancțiuni. X-ul YZ este că X Liliaca e bază sentimente, Y înseamnă bunicul și Z problemele personale. Deci adunăm ce nu e importantă Y plus Z de exemplu și calculăm Iaghi ce este ca important. Y-ul este îl scos pe Y care înseamnă că probleme personale în viață și de bunicul, scazi X, X-ul minus Z. X-ul înseamnă că pe viagalul doare P, de exemplu, minus mers un club care este Z, le scazi și îți dă o hababură. Ce dracu? Mai zic așa că n-ai ce să mai le faci. Da, prea norocit. Da, prea nenorocit de soată. Da, asta e. O singură medalie. Un serbă junior. Pe Chimico am să o duc pe toți. Toți ăștia lui Chimico îi trimit. Și pe Clăpatru am să o trimit. Cu condiția să nu atacați. N-aveți voie. Da, de ce nu? Alianța asta. Barbar. Carte norocoasă violet. O coroană, dar nu este o coroană de bronz. Firarai, deci. Deci eu prea civilizat, dar 22 de milioane de aur mi-am riscat la vechingi de level 40. Oare asta facă vechingi de 40? Genii. Nu o ia pe genii. Poți să stai cu ea pe cap. Atâtea diamante, paoleu. Foai de... Eu trebuie să vinec mai des. Bucătărie, sala de expoziții, mamă, păi atât trebuie? 200! Dacă fac totul cu 3 stele la Evoni, cred că o să fiu permis să completez ca să colecționez să am totul cu 3 stele. Dacă obțin totul cu 3 stele, o să obțin Excalibur, Mona Lisa, masca lui Tutankhamon, inelul Fafnir, steagul vultului auriu. Erou legendar, invincibil Ares. Păi n-am fiare spirituale destul. Cam mulți de fani de război. Mm-hmm.
6 zile. N-am chef. Aș avea nevoie de Himiko să aibă puterile astea, dar îmi este greu cu Himiko. Da, Himiko este singura care m-a îmbunătățit-o pentru că ea era prima mea legendară. Da, prima mea legendară, portocalie sau aurie. Deci, cu Himiko n-ai cum să te pui de ce ai nevoie de server. Ca să accelerez construcția, îmi trebuie serbere. Trebuie să vânez serbere cu 3 capete, deci fără ei e nenorocie praf. Hai să le cheltui și pe alea de litrec. Deci nu mai pasă mie. Aoi. Să produc atât. Nu prea pot să văd atacul. Nici amisițiu. Mă, ce zice cărea regelui? În ziua a doua. Tă. Mai trebuie. Eu nu prea mirosesc timpul cu piața neagră să cheltui pe cantitate de cufere că nu vreau, nu pot. Cute norocoasă întâi. 12 cărni. Am primit 10 vigoare. De 12 ori, adică carne. Mama mia, deci mersi pentru mama, pentru amabilitatea ei, promptitudinea ei față de înregistrări, deci X, mamă, X este stresul tău înmulțit cu Y, înseamnă stresul meu, plus Z, moartea bunicului. Deci e mai important moartea bunicului. Înmulțim-mă stresul tău cu al meu și egal cu stresul nostru. Și scade-mă din moartea bunicului și reiese tristețea noastră. X, Y, Z. Da. O să fie un viitor foarte straniu. Am câștigat monarhul. Am moștenit pe Alin Cahân. Frumujica am bichin pe Flamingo Perculacă, regina Jessie J. Boss, mărbum, viraganul care l-a durat în pută sancțiuni cu consecințe. Duh? Sau stai, ea este regină sau... Nu prea pot să văd ce-i la ea. Capcane, level 5, fantezie în 3. Ba, nu dă-i dracu de aici acum.
Toiagul lui Ares. Păi până la level 6, dacă am level 7, pot să fac de 7 mai auriu. Deci, ca să fac mai auriu, îmi trebuie mai multe elemente. Deci, elementele mele sunt niște surse foarte grele. Orașe subordonate, general, suma taxei, producția de alimente de minereu. Totul e pe oră. Am rămas fără diamante. Hai să-mi bag picioarele. Hai să-mi bag picioarele, mamă. Ei bine, s-o cheltui 10.000 diamante pe Ioana Dark. N-am să cheltui pe ea ceapa ei. Dă-te naibii. Himico. Să vezi cât mă costă upgrade-urile astea. Rahat mă costă cât 7 generali să-i cumpăr. Sau cât 7 echipamente virale naibii. Țuică nu mai avem. Înalt. Muge talentul ăsta spânzurat. Nenorocitul. Bun. Să-și lase live-ul în pace. Cretinul. Au. Monedă norocoasă. Dă-mi un coace. Asta mănâncă tot. Mănâncă tot asta. Mai am nevoie de încă 5 monede. Dă-mă diamante, o blestemat. Asta nu mi se întâmplă. Ia uzi. Cazar, mamătii. Am terminat cu bucătărie la cercetat. Suică neagră mai avem? Nu. Nu-i amuzant. De câte ori să vă repet, sunt prea supărat pe... Aoleu. De câte ori să vă repet, sunt prea supărat pe o gagicară. Păi e gagicară fără mie la agăța. Păi Guci Buci și cretinul și toți ăștia stau călare pe creierul meu. Nu e amuzant. Nu e amuzant. Dă-te n-ai bine. Fraier. Ce mai atacăm și noi? Cred că un server junior.
Îl accelerează. Butonul ăsta e puțin cam blestemat. Mortul contra vrăjitoare. Mortul contra vrăjitoare. Ăsta e cel mai caragios nume pe care l-am auzit. Tăte mă de aici cu numele tău că... Poate ți-o iei tu. Mortul zice într-una că mortul te-a ajutat cu... banii te-a ajutat cu clădirile. Schimbă-ți numele ăsta. Mamă, mă cam mă faci să-mi scot și înghițitul și tot. Mesaj pentru anunțuri pentru un cablu Android. Să conectez la televizor, că e valabil anunțul, a zis că e. Da, este valabil. Mulțumesc că ai răspuns. Bun. Ce naiba vreți să faceți? Să cucerim un tron? Să jucăm Kitana Kahn? Să ne jucăm cu mătura lui Pixie? Să expunem alte dorințe din mormânt? Nu! Nu le expun fără teze de sluga lui. Nu? În perioada asta anului. Ascultați, cei nebuni. Dacă mă ajutați cu serverii juniori, și cu serverii seniors, o să am o șansă foarte mare să câștig dacă o să mă duc la raliere marș până la tipul ăsta. Mă, dacă îmi pică un server senior, mă îmbogățesc de acceleratoare. Nu vreau să mai faceți crize că oricum nu prea se simte familia mea bine, așa că vă rog eu frumos cei șarlatani de pe internet să nu o șicaneze pe sau să își bată jos, să jignească să așa. Este cu dezamăgirea mea, tatăl meu îi se simte rău, deși am spus să măcar că să-i se dea Dumnezeu sănătate. Asta e de bine. A început război. 38 de minute. Păi voi unde sunteți? Unde sunteți? Sunteți lângă... Paolo, eu nu mă duc la voi. Eu nu mă duc la voi. Mortul se duce acolo, mă, la barbari arctici. Păi eu nu mă duc acolo că n-am armistițiu. Uite un server mediu de dimensiune asta. Mamă, dar e departe. 577 de kilometri de mine, sunteți nebuni. Atâția kilometri. Fac 100 de kilometri cu mașina maică-mi, dracu, pe la serverul senior sau mediu. Server mediu, deci... Ciao, aoleu, da. Aoleu, doamne. Păi cu ce să strâng eu bani așa? Că poate mai fel ai voi unii bănuți monede. Aoleu. Păi dă-te, mă. Nu cred. Nu cred și nu cred. Stai, mă, să întreb dacă... Aoleu. Dar nu mai fac nimic, că poate zice lumea că mă căpățânez înainte, deci stai că, paolo. Deja mi-e nasol. Ai mortul în alianța ta a ucis vrăjitoarea. Paolo. 6 indicii de oraș subordonat și niciuna... Am pariat pe orașul subordonat, tă, m-am rupt. Paolo, uitați-vă, bă. Mai am nevoie. De nici oricum, pentru încăierare. La cavalerii ipocriți cu...
Aoleu, 38 de minute. Păi eu nu stau toată filmarea să mă holbez la cavalerii mei. Cum ei o să duc la Hulk purgiu ăsta? Se duc după barbarii arctici, eu de-abia pun armistițiu, eu particip. Păi mă drâmă iar Nicu sau gruparea criminală, că ieri m-am dus pe la unchi și bunici, n-am mai găsit androizi și n-am mai găsit eu, am să găsesc un cablu pentru Samsung Galaxy S9 mic, ăla cu camera de video a maică-mii. Nu a mers, ați văzut filmarea într-o duminică, duminica trecută, cred. Sau nu știu care e duminică. În duminica cealaltă. Iar cavale ipocrit. Bă, dar lăsați-mă în pace că eu... Aoleu. Aoleu. Când eu zic că eu n-am chef, mamă, unii n-au bunul simț uneori. Unii n-au bunul simț. Crește viteza marșului de colectare a resurselor. Batere monedă. Am înțeles că baterie monedă. Ăsta am nevoie de Academie 26 ca să completez ăla cu să mi se ia apărarea, ca să maxez toate astea de apărare, ca să fiu fortificat contra vikingilor. Păi da? Păi ce să le faci? Stai cu ei... Dă-i n-ai aici. Aoleu. Ce cauți tu ăla că ai fără telefon în Anglia? Uită-te și tu că tu vrei să ciordești telefoane. Păi ciordești și telefonul ăla grande care are o poză cu ea în bikini pe coa cu flamingo, de ea are flamingofobie. Ce cauți, șoarece, cu aip să-mi spui tu mie că... A trebuit să îmi rup doi să ne vorbim mai des. O, uită-te și tu cum sunt eu în sânge Feghelain. Păi mă criticați în halul ăsta. Bă, voi vreți să vă zic că eu să mă tut în titfachiul de avancea? N-aveți habar cât de grea e viața, dorința mea și astea, n-aveți habar. Da. Ce cauți tu care ți-o ceri? Uite-te și tu că nu pot să fac nimica. Păi vrei să mă tut în Gucci Bucci, tutui Gucci Bucci, ok, nu în gură, așa ceva, să înjur? Păi vrei să mă tut în Iisus Copul, în halul ăsta, în titifac, în halul ăsta? Decedat? Și atunci de ce bărbatul tău era brusc acasă? De ce erai nervoasă că a venit el? Dar uite-te cum ești în cacasă! Soțul tău e decedat. Și când o să vadă la televizor ce spui despre el, ce o să mai gândească? Când vor pleca camerele astea, da? Atâta... Fetiță, nu e prima oară când ai venit în casa asta. Atâta timp cât nu ai grijă de soțul tău și nu-i dai tot ce-i trebuie? Dar de unde știi tu? De unde știi, Golanco? Cum te-ai crescut eu, mă? Mai făcut de cacao, mă, băiatule, mă. Băi, tată, stai un pic, ești bărbat, da? Lasă-mă să explic. Deci a venit femeia asta cu pomană în capul să mergea sex. Mă, Florine, pomană cu rochea până la... Când nu suntem noi acasă. Dar nu le aduceam în casă. Din păcate, sunt niște cazuri din astea. Liliac ar trebui să stea calmă, eu să mă lupt cu scandaluri intime mai încet. Eu încerc să mă lupt cu ele pe internet. Dar tatăl meu o să-mi pară de el că nu o să mai aibă părinți el.
probleme care nu pot să discut cu alții. V-Lord, nu mai cer și în război serverilor filme porno cu oi și ponei. Noua generația lui Gassi Sky Sexy. Nu mai cer și te rog. Termină. Mie nu mi-arde. Atâta vreme cât timp nu este face fuck sau ceva intim de dimineață măcar dată și cât timp tu cu masaje intime ai dat brutalitățile astea. Atacă. Pardon. Atacă. Surpriză! A fost o surpriză cât timp nu m-am gândit eu că pot să fac asta. Am mai încercat o dată la Pixie, când eram la ea, în alianță. Păi, aoleo, 100 de artă. Pardon. Bat-o oricum ești distrusă sau distrus pentru că tu ți-o cer ca pe Duisa de Califa, spune-ți-o singur. Am upgradat și asta. Și colectare diamante, nu? În viteză marș pentru colectare. Aoleo. Colectează. Colectează. You better know. Păi cum o să colecționez eu atâta fân? Păi hai să căutăm undeva unde să colectăm mult fân. Uite aici. Și colectează, poate colectez prea des. Mai mult de 7000 de fân în 7 ore. Până la ora 12 noaptea moare noaptea de club și alții se duc la bowling. Eu nu mă car în club nici cum. Nici la burdei. Hai nu mă judeca, te rog. Îmi iese mine de familia mea și am un bunic care trebuie să-i spun vorbele mele care trebuia să-i spun lui. Îmi pare că nu m-am angajat după liceu cimitir, că n-am dat bacul să-mi impresionez bunicii și că nu mi-am arătat iubita, chiar dacă am sau nu. Cum o cheamă, cum arată. N-ai cum să mai arăți iubita după moartea bunicilor. Nu mai e cum. N-am ce să mai mă duc agățat că... Veșele sunt din ce în ce mai proaste. N-am ce să le spun. Voi să furați telefonul la Ana Grande, eu dacă... Că nu e pe cola cu flamingo la... În bechina mai și la pijă și cu enigma utilei. Voi vreți să-i furați telefonul. Alții să nu-l fure, că să nu intre prin cap. Fira Nagisa Paizuri, dă-o afară, îți dau și mătura lui Pixie. Doamne. Lumea face crize când e vorba de Paizuri și TFQ. Și niciodată, încă 5 monede, hai să învârtim roata de Sfântul Petric. Mă, mie îmi place foarte mult evenimentul ăsta, deci e foarte, foarte... Încă 5 rotiri și o să câștigă 7 zile de accelerare construcție și o să poate să-mi facă pereții sau... Pardon, să-mi facă grajduri, capcane, Palatul Sfânt, dar dojonul nu, pentru că... 89 de zile! 100 de milioane de resurse? De unde să fac rost de atât? Pixie! Hai să-mi bat picioarele, deci... Cât să colecționez, mă, deci... Atât de tare să colecționezi... Du-te, mă, cu pauă, leu!
vrăjitoare, să-mi dea un reward mai des. Păi vrăjitoarea să dea reward-uri, că... Pardon, eu n-am chef de crize. Da, ha, aleo, aleo. Păi aș putea să... Pa. Mie nu mi se pare nici... Ha, aleo. Am... Cum putea careva să mă enerveze cu crețe de gociboi și cu agățatul? Ce nenorocit de dirty talk și ce așa? Dar eu nu mă așteptam cât de cât, dar eram și eu nu șocat, păi... Astăzi nu s-a îmbrăcat o frumoasă sexy de club, păi să se îmbrace frumoasă sexy de club, păi da! Nu m-a supărat. Dar m-am întâlnit cu cineva care o să discut în altă filmare. După BAC mai am și planuri cu colegul meu, Căder. Cum mai la grande să meargă cu noi la mare, cum să-și ia flamingul uriaș gonflabil cu ea. Mișcă! Faidă! Decizia mea este că empatia și nu agățatul. Nu mi-aș putea reveni cu stresul de să practică și nici nu o să știu ce o să urmeze. Aoleu. Ivieci. Pano, cred că ar trebui să renunț la pari în safe. Pe bune, vorbesc serios. Dă-l dreacu. Dă-l naibii, dă-l. Dă-l în toate, că... Aș putea să renunț definitiv la el. Ca multe crize din cauza lui s-a întâmplat. Cred că din cauza safe-ului. Da, din cauza safe-ului. Nu e din cauza safe-ului, din cauza mea. Păi a cui e cauză, mă? Pe mine m-a ajutat cu... Aoleu. Am înțeles. Am înțeles acum. M-ați ajutat cu... hoții regali în Evoli de Vați 8. Am înțeles. Am înțeles. Am înțeles. Am înțeles. Ați învins ăștia de Vați 8. Am înțeles. Ați învins și n-ați învins. Învingeți și nu învingeți și nu puteți să, nu pot să scap de sub ochi. Da. Unii după se pot, ha! Ăla trebuie să închid aici că... Deja... N-am cum să mai înregistrez că... Data viitoare nu mai folosesc microfonul, o să puteți să vedeți măcar decât să vorbesc. N-am să-i pun nici muzică, n-am să pun copyright, n-am să pun nimic. Nici efecte, cred. Nici nu e amuzant. Pentru a agăța pentru astea, va trebui să-mi risc viață. Oh, 500 de diamante, păi. Cum, mă, oameni, mă? Moneda de bronz. N-am ce să le fac cu moneda aia. Monedă cuțit chinezească. Ăsta e o monedă cam greu. Dă-te! Cum, mă? E scump! Mamă, bă! Ăsta mă costă dublu! Traci! N-am să-l cumpăr!
În schimb, o să închei filmulețul pe ziua de azi. Să aveți o zi frumoasă.